Bună! Este live. Numele meu este Alexandra Carmen Buză și m-am alăturat Lockdown Economy acum 3 săptămâni. Hei, Bună! bună! Ce Bună! faci? La treabă, la La treabă. treabă. Văd că Da. ești la Am cafenea, terminat nu? dimineața, da, da, da. Am terminat valul acela lung de clienți de dimineață și acum gata, vine partea fana zilei. Hai să vă vorbesc cu tine. Îți mulțumesc chiar foarte mult că ai acceptat invitația Eu și mulțumesc pentru chiar sper invitație. să-ți placă. Sigur, sigur o să fac. Sper să nu avem blocaje sau... Mă auzi bine? Da, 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 Cred că se da. întrerupse puțin. Super. Ai putea să spui puțin atât despre tine ca persoană cât și ca antreprenor? Bun, eu sunt Cosmin Tărășescu. Sunt o persoană veselă, în principiu, și Se vede? foarte, foarte comunicativă. Ok. Ca antreprenor sunt la a doua încercare serioasă de coffee place sau de loc cu cafea, cum îmi place mie să-i spun. Am început acum 2 luni de zile aici și am terminat cu obținerea autorizațiilor exact în perioada de pandemie. Adică în momentul în care pe alții cu părere de rău îi vedeam că închid, eu alergam și trăgeam de mânecă pe toate persoanele de la instituțiile statului pentru avize și pentru tot ce mai era necesar ca să putem să începem și noi activitatea și în prima săptămână de după pandemie, gata, am început, am deschis și de atunci ne bucurăm și bucurăm oameni, cum îmi place mie să spun, facem gălăgie, facem cafea și facem bine. Asta e moto. Ăsta, da, da, un semi-moto, da. Super. De unde ai avut acest curaj de a face pasul fix în pandemie, cum ai spus, când oamenii își închideau afacerile, tu să ți-o deschizi? Este un vis de mult pe care l-am, acesta de a avea un minim, măcar un coffee place să am. Adică nu neapărat, nu visez de fapt la un lanț, dar haideți să o luăm așa, baby steps și vedem ulterior cum ne putem dezvolta. A început prin am căuta locație, am găsit locație și de acolo am tot construit. Am zis ok, bine, uite, are și subsol, facem și acolo o zonă drăguță de servit cafeaua. Acum nu mai e cazul pentru că nu putem să mai permitem accesul clienților în interior, dar acum ne zbatem pentru terasă, să putem să amplasăm terasă, pentru că situația e un pic mai complicată acum și e de înțeles pe o parte și pe cealaltă parte ne dorim să se întâmple cât se poate de repede. Ai simțit că sunt niște riscuri în momentul în care îți deschizi afacerea în toiul unei pandemii? Clar, clar, pentru că feedback-ul pe care îl aveam din piață, pe care l-am luat de la prieteni care au afaceri în mai multe domenii, a fost că numărul clienților a scăzut. Și scăzând numărul clienților, atunci îți pui un semn de întrebare, mă, eu când deschid acum, cu ce vin eu nou sau cum pot eu să motivez persoanele respective, acei puțini clienți pe care îi mai avem pe stradă în momentul de față sau pe care îi aveam atunci, exact în perioada aceea de după relaxare, cum pot să fac astfel încât să îi aduc la mine și mai mult decât atât să-i fidelizez. Adică să nu stau să... Ăsta e conceptul de business pe care l-am avut de la bun început. Vreau să... Mulțumirea mea vine în momentul în care duc clientul pe care l-am avut în prima zi și l-am în fiecare zi. Da? Adică l-am și peste un an și a venit 365 de cafele a băut omul acela. Adică asta este mulțumirea mea. Și tot acel om mai aduce și el la rândul lui încă un om Exact. Și mă gândesc eu că, uite, spre exemplu, până acum ai zis foarte bine, noi n-am mers în ideea de a investi în Instagram sau în Facebook până în momentul de față. Am crezut într-o creștere organică, o creștere care se bazeze pe un produs pe care eu nu-l scot afară din bar decât dacă este executat corect și dacă îmi place mie și dacă l-aș consuma eu. Și respectând absolut orice normă există în momentul de față impusă de către autorități, folosind niște produse de calitate, folosind o cafea care e scumpă la achiziție, pentru că e o cafea de calitate și utilajele pe care le folosesc aici, iarăși, sunt unele de top. Ai investit foarte mult. Da, mă rog, exact cam cât trebuie astfel încât să poți să oferi un serviciu de calitate, un produs de calitate și omul până la urmă te cumpără și pe tine. Mai contează să fii și tu cu zâmbetul pe buze, să îi dai o stare de bine, să îl agiți așa de dimineață, să simtă că a început o nouă zi și că are un tonus mai bun în momentul în care te-a cunoscut.
Foarte bine spus. Bun, și tu ești singurul, deci ești și antreprenor, este firma ta, mai ești și alți Da. angajați sau doar tu momentan? În momentul de față nu. În momentul de față sunt singur. Iarăși o părere pe care o am. În perioada imediat de după pandemie, cred că fiecare antreprenor trebuie să ia direct pulsul clientelei, pentru că nu știu dacă avem cum să ne adaptăm repede la noile cerințe ale pieței. Uite, una, spre exemplu, în fiecare zi văd oameni care sunt din ce în ce mai atenți la suma pe care o cheltuie pentru un anume produs. Adică vor să vadă maximum de valoare pentru 5 lei aceia, spre exemplu, pe care îi cheltuie pentru un espresso sau pentru, nu știu, 14 lei pe care îi dau pe un latte. Dar dacă latteul acela, spre exemplu, este, nu știu, este poate prea gros sau este plin de bule, cum, mă rog, nu-mi place mie să le văd, nu o să mai cheltuiască acolo. La fel, important și ambalajul, siguranța pe care o dai omului, adică ambalajul la mine, atât capacul cât și palețica aceea de lemn, zahăr, absolut orice, sunt ambalate individual pentru fiecare client în parte, astfel încât omul să aibă un plus, un plus de încredere în siguranța pe care o oferi eu, mai ales în perioada aceasta. Adică nu pune doar clientul mâna pe locul din care o să consume acea băutură. Am înțeles. Chiar îmi place cum vezi acest lucru. Încercăm să ne apropiem cât mai mult de ideea de perfect. Sau, adică nu o să o atingem mai mult ca sigur, dar să mergem în punctul acela în care o să ne gândim că, sau o să reușim să obținem numai bravo și numai așa se face și numai lucruri de bine din partea clienților. Adică nu mă mulțumesc cu a face schimbul acesta clasic, produs versus bani, și mai facem și un schimb de cuvinte, ne mai întrebăm și de sănătate, ne mai întrebăm și de acum a fost ziua, ce planuri mai avem ei în mare parte, Cosmin, de ce mai vrei să mai faci, ce produs mai vrei să mai pui, cu cine mai încânți în perioada următoare și tot așa. Cum ai spus tu, să ai o relație cu clienții și să fie fideli. Da. Un mod așa mai barbar, să-i spunem, de a spune altcumva lucrurilor pe nume, este oamenii cumpără oameni. Adică mie așa mi se pare. Că, nu știu dacă neapărat produsul meu este mai bun, dar poate abordarea mea este mai bună decât a vecinului sau a concurentului meu care este la doar 50 de metri de mine pe stradă. Perspectivă foarte bună. De cât timp ți-ai deschis afacerea? Noi am luat spațiu în ianuarie și am început efectiv activitatea în prima săptămână de după pandemie. Cred că am făcut 2 luni. Da, 2 luni. Da. Ok. Și cam cu ce număr ai început ca și client și acum, știu că și vorbeam înainte de interviu și mi-ai zis că ai avut o zi chiar foarte bună și plină. Și da. cum vezi că evoluează acest lucru? La început, cred că prima zi am avut vreo 15-20 de persoane care au îndrăznit să ne treacă pragul. Și acum, într-o zi proastă sau într-o zi mai slabă din punct de vedere al vânzărilor, haideți să folosim termenul ăsta, undeva la 50 și într-o zi bună undeva la 100 de clienți care ne trec pragul. Și presupun că e o creștere, cum ai zis tu, organică. Da, o creștere semnificativă o să fie în momentul în care o să reușim să punem terasa afară, pentru că spațiul a fost gândit și am investit în ideea de a folosi interiorul pentru mese și, pentru clienți, dar acum trebuie să ne regândim poziția și să punem câteva mese afară, pentru că altcumva, din punctul meu de vedere, locațiile care nu au terasă sunt inexistente în perioada asta, e greu de mulțumit clientul și pe lângă asta îți limitează și paleta de produse pe care poți să o vinzi, întrucât nu poți să vinzi alcool. Mult la mână, e ilegal să consumi alcool pe domeniul public și 2, e și un pic, nu știu, grobian să ieși cu berea pe stradă, să stai cu sticla în mână și fără să fie amenajat ceva, o terasă, cu o jardinieră lângă. Corect. Trebuie într-adevăr să fii flexibil și, cum ai zis și tu, nu foarte mulți își permit să aibă terasă. Da. Cei care au terasă o să o aibă până în toamnă, spre târziu iarnă. Exact. Și legându-ne de acest lucru, ieri se știe că în România a fost un protest în domeniul Horeca și fiind în acest domeniu, poate mulți nu știu de acest protest. Vrei să ne spui puțin despre el? Sau? Da, a fost un protest inițiat de Federația
investitorilor din domeniul hotelier din România, Federația Industriei Hoteliere din România. Salut pe această cale inițiativa. Mă bucur că a și prins, adică nu am văzut, sincer, locuri, nici aici la mine pe stradă n-am văzut locuri care să nu fi respectat acest lucru și eu am stat în față exact ora aceea de la 17 până la 18. Însă am o precizare sau o părere vis-a-vis de aceste solicitări. E într-adevăr dureros să nu poți să îți folosești locația în care ai investit o grămadă de bani. E păcat și dezastros să nu poți să asiguri salariul tuturor angajaților pe care îi ai și să trebuiască să concedezi dintre ei pentru că chiar nu mai ai nevoie de ei. Una e când ții 10 ospătari, 5 pentru terasă, 5 pentru interior și alta e când mai ai nevoie numai de cei 5 de afară. Noi cerem redeschiderea spațiilor interioare pe care le avem, însă cel mai important, cred că în toată povestea aceasta nu este redeschiderea, sau cel mai important cuvânt nu cred că e redeschiderea, cred că este respectarea și anume a condițiilor acelora pe care le impune statul. Adică o reamenajare interioară. Exact, asta una, clar, fiecare trebuie să investească, așa cum ne-am cumpărat panouri din acelea de plexiglas pe care să le avem în fața zonei unde încasăm sumele de la clienți, așa putem să instalăm niște panouri de plexiglas și între mese sau să gândim un fel, niște separatoare, astfel încât oamenii, nici să nu treacă unii pe lângă alții foarte, foarte aproape, să poată să și stea la o distanță legală unii de ceilalți, dar să respectăm cu totul, adică și personalul din bucătărie să poarte mască absolut tot timpul. Știu că este greu și crede-mă că mai iau pauze în timpul zilei, 10 minute, ies afară, îmi dau masca jos pentru că nu pot să respir toată ziua cu acea mască pe față, nu știu, eu cel puțin nu pot. Da. Și mănușile să acopere ambele mâini, nu numai una. Cel grafic de igienizare al mâinilor să se respecte, accesul în incintă la fel să se respecte, să nu mai permitem accesul clienților în incintă dacă nu au mască. Că noi ne bucurăm că, ok, mai facem o vânzare și după ce că ne merge prost, hai, ok, veniți încoace dar nu așa o să se facă lucrurile și sunt 100% sigur că dacă o să aibă reușită și chiar o să se deschidă în ideea pregătirii sezonului de iarnă, în momentul în care nu o să mai avem terase și lucrurile nu o să se respecte, nu o să facem altceva decât o să dăm mai multe motive conducerii să ne întoarcă iar în punctul în care abia ne bucurăm că scăpăm. Adică nu văd altcumva. Și iarăși, încă o părere, cred că oamenii o să pună din ce în ce mai mult accent pe calitatea produselor pe care le cumpără. Nu o să mai meargă cu produse cu materie primă SH, cum îi spun eu, mă rog, de calitate inferioară, nu o să mai meargă cu o gătire fără atenție, nu o să mai meargă cu hai că l-am înțepat și pe ăsta și nu mă mai interesează dacă se mai întoarce. Vor fi mai precauți. Exact și coroborat cu faptul că în momentul de față cântăresc mult mai mult dacă au nevoie de un produs sau nu, prioritățile li s-au schimbat și se observă. Înainte, ok, poate aveam un coș mediu per client de 15-20 de lei într-o cafenea, în momentul de față avem undeva la 10-70 lei. Nu știu dacă mai sunt foarte multe cafenele care sar de 15 lei acum. Poate, cafele de origine sau orice altceva care oricum sunt mai scumpe la achiziții. Atunci urmează să vedem ce se decide și cum se vor arăta cafenelele, dacă se va da un dat. Da, și haideți să respectăm absolut orice ca să putem să ne și bucurăm de ceea ce am solicitat. Adică să nu fie doar pentru 2 săptămâni, după care să vedem numai probleme. Haideți să fie tot timpul și să... E clar că avem de investit, că nu avem ce să facem. Trebuie să investim o grămadă în perioada următoare ca să putem să respectăm acele norme. Dar sunt sigur că se pot face. Cu siguranță. Suntem oameni, ne adaptăm. Asta e principala noastră tehnică. Exact. Bun, să zicem, ignorăm protestul de ieri. Cam care sunt planurile tale pe lunile viitoare cu firma? Păi avem așa. Până la finalul anului îmi doresc deschiderea încă unei locații în care tot eu o să fiu. Mi-am propus ca măcar 3 luni de zile la începutul fiecărei locații oamenii să mă întâlnească pe mine acolo.
Unul, pentru că vreau să văd exact cum este clientela în zonă, exact care este puterea de cumpărare și să văd dacă absolut toate produsele o să aibă cerere în zona respectivă, că e posibil unele să meargă în zona de centru, dar să nu meargă în zona de ușoară periferie. Deci undeva până în decembrie să te extinzi. Da, măcar încă o locație ca să putem să facem față, să putem să le și ținem sub control și mai ales în perioada asta când e foarte greu să ții sub control locația și nimeni în afară de tine nu o să-ți împărtășească dorința de reușită. Mi-e greu să cred că găsești pe toate străzile oameni care să îți împărtășească sau să poți să le inoculezi această dorință a ta de succes și să vorbească la fel cum vorbești cu clientul, să respecte rețetarul așa cum îl respecti tu, să refacă un produs dacă îi se pare că nu a ieșit cum trebuie și adică prefer să pierd 8 grame de cafea pentru o doză decât să dau clientului ceva care mie nu-mi place, nu știu, poate e prea arsă, poate n-a ieșit cum trebuie, nu știu, îl reglez înapoi espresso-ul și mai facem încă o dată. Ok. Și în afară de extindere, mai ai vreun plan? Da, îmi doresc să reușesc să mă pun terasă în fața locației existente în momentul de față. E un proces un pic mai alambicat și cred că o să-i dăm de cap în următoarele 2 săptămâni, sunt sigur că o să-i dăm de cap și cam acestea 2 sunt planurile pe care le am. În perioada imediată îți urez mult succes cu asta. Doamne ajută să fie mulțumit. Bun. Și mai am o singură întrebare pentru tine, care, nu știu, poate te poate ajuta. Ideea acestei inițiative de Lockdown Economy, știi, este de a pune în viziune firma ta și de a te uni cu alți antreprenori și așa mai departe. Și niciodată nu știi cine se uită la videoclipul ăsta sau cineva vedea pe YouTube și o să zică că te poate ajuta. Și acum, întrebarea mea este, dacă ar fi 3 lucruri cu care avea nevoie de ajutor, care ar fi alea? 3 lucruri. Cred că nu o să mă întind la 3 lucruri. Mi-ar plăcea unul, sincer, ajutorul de care avem noi nevoie în perioada aceasta, nu neapărat eu, cât și restul, este ca oamenii să își continue obiceiurile pe care le aveau în perioada de înainte de pandemie, să își revină la nivelul de consum pe care îl aveau atunci, să ne treacă pragul și derivata din acest consum este să ne dea un feedback, fie că ni-l dau în locație, fie că ni-l dau ulterior printr-un review, astfel încât să se întâmple una din 2 chestii. Fie să învățăm, să îmbunătățim și să nu mai facem poate greșeala sau să îmbunătățim un produs care poate nu e greșit, dar se poate scoate ceva mai bun. Și 2, să ajute și pe alți oameni să ne descopere și să se bucure la fel de mult cum s-au bucurat și ei în cazul unui review clar pozitiv. Corect. Deci ca oameni tindem să mergem spre calitate. Exact. Calitate confirmată. Asta cred eu că este necesar în perioada aceasta pentru toată lumea. Clienții să revină la obiceiurile de consum pe care le aveau înainte și pe lângă asta să ne și ajute cu acele review-uri pozitive, negative, cum sunt fiecare, astfel încât ori să învățăm, ori să ne bucurăm împreună cu ei și să primim și prietenilor și rudelelor și să primim pe toată lumea. Să puteți să duceți misiunea mai departe. Exact. Ok. Îmi place foarte mult cum sunăm și chiar sper să ai foarte mult succes. Mulțumesc mult de tot. Până la urmă va trece și această perioadă și ne vom extinde cum ne dorim. Cu asumarea responsabilității de către clienți și de către owner și de către angajați, sunt sigur că o să trecem și această industrie o să-și revină la normal în foarte scurt timp. Chiar o să-ți urmăresc cum evoluezi și poate dacă trec prin București o să-ți cer cafeaua. Șoseaua Cotroceni, numărul 18, sector 6, exact la 2 pași de Palatul Cotroceni. Aici suntem, aici vă așteptăm pe toți. O să pun și detaliile astea după ce terminăm în descriere să vadă și cei care văd. Îți mulțumesc mult că te-ai alăturat. Și eu mulțumesc pentru invitație. Mi-a plăcut foarte mult și spor la treabă în continuare și Doamne ajută la cât mai mulți oameni ajutați și care au business-uri mișto, care au doar nevoie de o oportunitate să spună povestea și câteva idei. Corect. Și ție la cât mai mulți clienți și mult Doamne succes. ajută, mulțumesc mult de tot. Pa, mulțumesc mult.